Federația Moldovei de K1 a organizat acest campionat cu sârguință și la un nivel european. Un ring nou, tribune bine instalate și condiții de participare la fel. În total s-au cheltuit peste 100.000 de lei. Toate au fost pregătite pentru un campionat european. Deși acesta nu a avut loc, kickboxerii moldoveni nu au oferit un show mai puțin spectaculos. Mai bine încă între noi pentru a acumula mai multă experiență. Da. Europenii, mă gândesc, dar nu acum. Aș vrea mai mult să capte experiență, mai multe antrenamente. 160 de kickboxeri se vor pregăti 2 zile de antrenamente. Astăzi au avut loc etapele preliminare ale campionatului, iar mâine vor fi cunoscuți câștigătorii. Nu pierdem speranța că o să avem careva descoperiri la campionatul dat, care pe viitor cu mândrie să ne reprezinte țara la arenele internaționale. Конечно, не все из них когда-то станут профессионалами, но отсюда из этих ребят вырастут, конечно, хорошие звезды в бойцовском мире, не только у нас в республике, но вообще во всем мире. După rezultatele campionatului moldovenesc, va fi formată selecționata națională care va participa la campionatul european de amatori la toamnă. Alexandru Botnari, Vlad Coroban pentru Cotidian.